zice și mama mea, de acum lumea toată va fi a ta. O să te învăț cum putem zbura departe de toată lumea rea. Nu mai pierd nicio secundă, nu. Vreau să aud că mă iubești și tu. Lumea va fi doar a ta, dacă vrei să fii mireasa mea. Doar tu mă faci să zâmbesc. Tu mă ies când greșesc. Doar la mireasă pentru fiul meu. Bună ziua și bine v-am regăsit și spun bună ziua fetelor și mamelor. Bună ziua! Așa veselie, Doamne, rar mi-a fost dat să văd. Dar ce s-a întâmplat? V-ați trezit cumva mai târziu că poate n-ați avut treabă până la ora asta? Da. Ăsta să fie secretul? Da. Nu ziceți de 2 ori, că dacă eu nu vă mai deranjăm, nu mai dăm pe la voi și mă duc la băieți, stau, facem emisiuni cu ei. Nu. Atunci e bine să mai vin așa, să mai deschidem ușa? Da. Să vă mai intre soarele? Să mai întrebăm dacă aveți nevoie de ceva? Apă, pâine? Sau vreți să facem o ferestrică, vă dăm așa, închidem și mai stați aici vreo săptămână, că poate vă deranjăm. Nu? Ce faceți, doamnelor? Destul de tăcute. Iar o noapte nedormită? Hai, spuneți drept. Acum, ori ziceți, ori nu ziceți, tot o să dăm. Măcar să ziceți dumneavoastră. Ce ați făcut azi noapte, doamna Luminiță? Am dormit. De la ce oră? Cred că 1:30. Bine, rezonabil. Doamna Emilia, dumneavoastră? Și fetele pe la cât au adormit? Pisicuțele. 3:30, 4. Frumos. Ați repetat? Ați făcut vreun moment ceva? V-ați pus mintea la contribuție? Să faceți așa, pentru că eu, după emisiunea pe care am avut-o dimineață cu băieții, vin cam greu în casa voastră. Trist, dar e adevărat. De ce să auziți din materiale ce părere am? Mai bine vă spun în față. Doamnelor și domnilor, hai că s-a făcut liniște și trebuie să țin o emisiune. Fetelor, hai, trezirea! Ne-am trezit. Să vină băieții. Ce, fetelor? Ce ați rămas așa? Eu nu mai zic nimic. Uite, poate nu trebuia să spun eu, dar mai bine să spună cei de acasă. Numărul de SMS este 1272. Eu am avut parte de o zi minunată până la această oră și n-aș vrea să mi-o strice nimeni. Din contră, aș vrea să-mi amplifice starea de bine aici, în casa mamelor și a fetelor, concurentele de la sezonul al 2-lea, pentru ca mâine să fie apogeul sentimentelor minunate în gala săptămânală. Ce spuneți? Da. De acord. Mă bucur din suflet. Așteptăm mesajele dumneavoastră, a celor de acasă, la numărul de SMS 1272. Ați văzut emisiunea cu băieții, vedeți și emisiunea cu fetele și e foarte important să încercăm să construim un fir logic al vieților lor, care deocamdată nu se trăiesc la un loc, se trăiesc separat în câte o căsuță. Dar abia așteptăm să-i aducem împreună și abia așteptăm să vedem ce povești se nasc de aici. Am cunoscut o nouă concurentă. Știți că este o fată în casa băieților? Nu. Se numește Erica. Da, am cunoscut-o pe Erica, o fată minunată, tot timpul este la brațul lui Alin, deci e bine, Erica. În rest, numai lucruri de bine. De ce ați picat așa? Sunteți puțin invidioase? Nu. Stă doar cu Alin. Erica? Sperăm. Și eu stau cu tricoul lui Alin. Ai un tricou de la Alin? Al lui, personal, cu care el doarme? Nu știu dacă doar cu el, dar e al lui. Și îl porți? Da, l-am Când? purtat. L-am purtat și ieri în emisiunea de dimineață. De ce nu mi-ai spus? Eu de unde să știu? Eu nu vreau să spun, vai, am un tricou lui Alin. Important e că e cu mine. Frumos, dar e bine să și știm. Uite, poate îi ziceam și eu azi când mi-a făcut cunoștință cu Erica că și Andreea îți poartă ție tricoul Alin. Dar bine să fi știut. Poate omul a rămas dezamăgit că nu i-am dus nicio veste. Știa. Bine, doamnelor și domnilor, avem foarte multe lucruri de pus la punct în această zi, pentru că se încheie o săptămână și n-a fost o săptămână ușoară. A fost o săptămână ușoară din multe puncte de vedere. Odată că fetele s-au întâlnit cu băieții și au transmis tot felul de mesaje și știți dumneavoastră că în urma alegerii de săptămâna trecută unii au avut niște reacții mai ciudate, alții au făcut anumite alegeri, unora le-a părut rău, altora le-a părut bine. Toate însă vor fi descoperite și dezvăluite mâine în gală, dar
nici fetele n-au rămas fără reacții. Însă, nu s-a încheiat săptămâna de tot și știți bine că a fost săptămâna Cristinei, în cea mai mare parte, pe care vreau să o întreb ce face. Destul de bine și sper că așa să fie toată ziua. Și eu doresc să fie la fel de bine. Tu mi-ai spus încă de ieri că lucrurile s-au reglementat. Da. Din ce punct de vedere? Cu fetele. Unde aveam probleme. Adică mici neînțelege, să spunem așa. În sensul că ai mai lăsat tu de la tine, din temperamentul tău, din obiceiurile pe care tu le aveai acasă, ai mai renunțat la ele și ai zis că e mai bine să te integrezi în majoritate? Sau și fetele au fost mai binevoitoare cu tine din acel moment? După părerea mea, cred că de ambele părți s-au mai lăsat. Am încercat să fim așa. Pentru că nimic nu se face așa cât ai pocnit din degete și pentru că nu poți să treci de la plâns la râs într-o secundă, și Cristina, dar și fetele au avut nevoie de anumite etape. A fost un proces până s-a ajuns aici, e absolut normal să fie așa. Și de ieri Cristina spune că este foarte bine și că toată lumea trăiește într-o armonie. Apropo, ați pregătit vreun programel? Pentru? Artistic. Da, doamna, seară chiar am terminat. Bine, bine, deci e pregătit, da? Da. Aseară? Da. Da, nu știu. Poftim? Colegii tocmai îmi spun că tocmai aseară am avut o defecțiune tehnică, nu s-a filmat. O facem din nou. Asta am vrut să aud. O faceți din nou? Da. Mai pregătite, dacă mai aveți nevoie de repetiție ceva, o faceți din nou, da? Bine, dar vă trebuie ceva spațiu sau... Oarecum, doar muzică. Bine, nu o facem în emisiune, dar vă las să pregătiți măcar pentru mâine, să dea bine, să fiți voi în elementul vostru. Îmi pare rău fix aseară să fie o problemă tehnică, rar se întâmplă asta, nu vă bazați pe asta, însă dacă se poate să mai încercăm o dată să ne iasă, da? Mulțumim pentru înțelegere. Haideți să vedem. La revedere. Nu la revedere, până ajungem acolo, haideți să vedem prin ce etape au trecut fetele de comun acord, astfel încât astăzi să fie toate un grup, așa cum le-am auzit vorbind, un grup de 11 fete și nu 10 plus 1, în primul material. Mireasă pentru fiul meu. o adică două, Cristina, trei, deci frumos rău. Începură voi, începură toate. Ești frumoasă, că... Eu spun toate, știți la cine mă refer mai exact. Trebuia să zic, dar tu cu halul acum arăți. Mie nu-mi plac persoanele care sunt false. Gen, vin în față, vai, de ce frumoasă ești, vai, ce bine stă, și gândesc cu totul altceva. Presupun că tot la Cristina. Să spună, nu să mă vorbească pe la spate. Dacă încolo știu foarte bine cu de cine să mă ferește, să vorbesc. Am spus de atâtea ori să stai cu minte, să te controlezi, să te controlezi în ceea ce vorbești. Asta sunt. Mamă, cât adevărat, sunt anumite chestii și cât de bine sunt știut. Fiecare e special și diferit în felul lui. Că m-au ales două mame pe ce le-am pus eu să mă aleagă. Asta este, nu trebuie să... Fiecare are părerea lui. Trebuia să ajungă și aici. Are un pic. Tata, ai Tina. Doamne. Nu poți să agrezi oamenii când te deranjează odată, te deranjează de două ori. Flori, nu mai înțeles, nu mă agrezi, vii și spui în față și te-a deranjat. Exact în momentul în care te-a deranjat. Băi, fetiță, mă deranjat. Asta chestia asta. Dar nu s-aud din materiale că mă vorbesc pe la spate și că dați. Păi oricum o să auzi. Că ea n-a vorbit, bă, mă leși să mor de moartea mea. Când vorbea prin sine afară, ce crezi că vorbea? Despre cine crezi că vorbea? Trebuie să te justifici de ce ai zis. Stați așa un pic. Stai. Ești o mamă, nu o să mă mai atașez, nici cu nicio fată, o să stau singură și cu orice Dar tu faci ce crezi tu, nu trebuie să ne spui ce o să faci tu, că tu oricum nu o să faci ceea ce spui acum. Fă ceva cu mine. Ești sigură? Că până la urmă încep să mă îndoiesc și da. A avut niște ieșiri, nu tocmai. Și de ce nu spuneți, mă, Da. fetelor? De fapt, sinceră să fiu, nici nu mi-aduc aminte, dar cred că Eu am presupus, da, așa, că Cornelia ar fi vorbit despre Cristina, dar Lilia așa a spus. Hello, fii atentă la detalii. Păi așa e. Fac și eu cum zice Silvia, să-și asume Că ce pe fetele spun. interesează Că n-au părerile spus lor. nimic grav. Arăta super bine. De toată lumea arată. Deci, sunteți în jurul cozii? Lasă că acum o să spun, S-a pentru că... discutat ceva în platou? Ați discutat voi ceva? Nu, s-a discutat în tabăra cealaltă. Mie mi s-a părut că n-ați fost sinceri. Nu se mai poate da înapoi, da. Eu am argumente să spun de ce nu... Cine ți-a Nu zis? te suport pe tine. Nu-mi place fața ta, nu am... Că a transmis Maricel. Nu mi-ai făcut nimic. Cornelia, de ce ți-a fost așa să zici? Da, Cristina. Am zis chestia, adică știi ce? Din cauza părului. Da, mie mi s-a părut că a fost falsă când mi-a zis că îmi stă bine. Păi am spus că sunt persoane false. Păi nu, trebuia să dai nume, măi. Ați vrut să-mi
recunoască faptul că nu mă suportă. Mireasă pentru fiul meu. Tot ceea ce s-a întâmplat a fost în urma unei emisiuni de dimineață. Noi încă îi spunem de dimineață, că acum e de la ora 11:50, aproape de prânz, dar ca să înțelegeți, să facem delimitarea. A fost acea emisiune în care inițial nu comentez, nu știu, mă abțin, nu, da, nu, mai bine nu. Și ulterior ați văzut că s-au creat toate discuțiile, în urma cărora Liliana spunea, nu înțeleg de ce v-ați învârtit în jurul cozii și de ce n-ați spus ce aveți de spus. Acum, totul a pornit, Cristina, din punctul tău de vedere, de la faptul că Andreea a afirmat că tu ai fost aleasă de 2 mame și că ea nu se aștepta la asta din partea mamelor? Nu, erau mici divergențe înainte să aud chestia asta. Eu am auzit atunci de dimineață, în dimineața aceea lucrul acesta. Eu te întreb altceva. Dacă crezi că, într-un fel, fetele te-au invidiat pentru faptul că mamele te-au ales și te-au văzut de la început ca pe un om pe care trebuie să-l pună la punct. Nu știu ce să crezi și nu Spune cred. drept, ce crezi tu? Nu pot să mai țin nimic, că după aia ea se interpretează și iar intrăm în conflicte și nu mai vreau. Nu, acum vorbim la rece. Deci dacă lucrurile toate au trecut, e bine să vorbim raportându-ne la momentul materialului. Sincer să fiu, atunci nici nu trecea prin cap lucrul ăsta. Credeam că e vorba despre și comportamentul meu, cum au spus și fetele, dar auzind materialul ăsta m-a dus gândul și acolo atunci, în ziua aceea de dimineață. Nu știu de la ce a pornit totul. Eu sper că de la comportamentul meu și nu de la alegerile care s-au făcut atunci. Țin să spun și eu că nu sunt invidioasă și nu mă refeream că, adică nu am afirmat lucrul ăsta pentru că sunt invidioasă, ci pentru că știam comportamentul Cristinei dinainte. Așa mi-am dat eu seama, dar acum am căzut de comun acord, am lăsat și ne-a lăsat și ea și totul e în regulă. În niciun caz nu sunt invidioasă. Tu spui că nu e vorba de invidie, ci de faptul că ai fost dezamăgită de unele mame care n-au n-au fost citit-o dezamăgită, pe Cristina, asta a mai fost... citit-o tu? Nu știu. Nu dezamăgită, dar părerea. surprinsă? Da, un pic surprinsă. Care mame au ales-o, au recomandat-o pe Cristina? Nu, care au ales-o în primă fază pe Cristina? Doamna Emilia, doamna Maria, doamna Luminița. 3 mame din 5. Câte mame au recomandat-o fiilor lor? Nu, m-au ales doar 2 mame în prima gală, fără doamna Luminița, că de atunci era discuția. E vorba de gală. Da. Doamna Emilia cu doamna Maria. Și dumneavoastră, doamna Luminița, când ați ales-o pe Andreea? În camera de confesiuni. Și câți băieți te-au numit printre cele 2 alegeri finale? 3 sau 4. 3 sau 4. Credeți, fetelor, că numărul acesta de băieți, 3 sau 4 din 8, faptul că 2 mame au ales-o încă din prima seară, faptul că mamele au cam recomandat-o băieților, i-au dat aripi sau i-au dat nas Cristinei și ea și-a cam luat puțin avânt de aici? Sincer, Lorena. Sincer, nu cred. Asta a fost comportamentul ei, am înțeles-o și cred că a fost foarte bine că am avut atunci acel mic conflict, pentru că am spus lucrurilor pe nume, fiecare ce ne deranjează una la alta și acum totul este bine. Eu am mai văzut că tot Cristina s-a arătat dezamăgită de faptul că voi ați vorbit-o pe la spate. Asta îi spunea Cristina Florentinei. Asta sunt eu. Le-am pus eu pe mame să mă aleagă? Câtă dreptate avea Edina. Nu mă agreiezi, vii și îmi spui în față ce te-a deranjat. Dar nu să aud în materiale că mă vorbesc pe la spate. De nicio mamă nu am să mă mai atașez și de nicio fată. Am să stau singură. Pe de altă parte, Cristina, și fetele spun că și tu ai vorbit despre ele fără să vii să le spui în față. Nu cred că am vorbit singur lucru, n-am vorbit, am fost deranjată o singură dată de Mădălina cu o felie de pâine, ca să nu mai interpretăm, și am discutat imediat după câteva ore seara despre lucrul acesta. Atât, dar nu am vorbit nicio fată și sunt camere în toată casa, poate să confirme sau sunt filmate non-stop. Da, asta au zis și ele, că nu prea poți vorbi pe la spate în emisiune, că oricum se dă. Adică da, dacă nu vor să afli... Nimic, să-mi spună ce s-a dat când am vorbit despre ele. Eu cred că nu am vorbit despre nicio fată. Ce a fost cu felia de pâine? Eu glumesc tot timpul cu ele și era o felie de pâine pe masă, eu mâncam. Și a venit și a luat-o și am zis, te rog frumos, te duci să-mi tai alta. Că era felia mea. Nu, ea ne-a cerut voie. Tipic ei, pot să iau și eu, nu vă supărați, pot să iau și eu, nu știu ce, și erau mai multe felii de pâine. Și eu cu Mădălina am zis nu. Bineînțeles, în glumă, deci să nu se interpreteze și ea. De fapt, așa glumim noi, când ni se cere ceva, noi spunem nu, dar evident, da, poți să iei, nu știu de ce mai întrebi.
ceva de genul. Și am zis nu și ea s-a supărat și apoi a zis te rog frumos să-mi tai alta, mă, de bine. Și ce a făcut Cristina? I-am dat alta. Da, și am văzut că s-a supărat imediat când ne-a aruncat așa pe masă, a aruncat, era toată lumea acolo și a zis Cristina glumeam, Cristina nu te supăra. Da, și a plecat. Am venit mai prost și noi așa glumim, e, nu știu, tipic ei, pot să iau și eu nu știu ce, nu vă supărați, v-a supărat pe mine că am luat și noi spunem, nu, ia, pune mâna, nu ne mai întreba. Am făcut eu ceva? Bun, doamna Luminița spune că trebuia să se ajungă și aici. Păi era de așteptat, De doamna ce? Mirela. Să spună și fetele de ce. Am avut o discuție ieri cu ele. Aoleu, Da. cum ieri? Ieri era totul bine. După materialul de ieri. Păi nu puteți să spuneți dumneavoastră că eu nu știu la ce vă referiți. După emisiunea de dimineață. Ce s-a întâmplat? Când au, cu clătitele, cred. când au zis a acuzat mamele că am vorbit că de ce face ea clătite sau ceva de genul. Și când am venit în casă am rugat-o să-mi spună ce mama a zis. Așa ceva. Acum dumneavoastră vă referiți la Lorena, pentru că clătite au făcut și Cristina și Lorena. La Lorena. Da. Da, asta după emisiunea de la ora 4, după ce s-a terminat. Am intrat în bucătărie și vorbea cu Cristina, doamna Luminița, și am intervenit și eu, da, spuneți mie. Bineînțeles. Nu știu, am fost deranjată pe un ton mai ridicat. Pentru că eu vorbeam cu Cristina și știi ce ton are Cristina. Da, dar și a trebuit să vorbesc peste tine. Da? Așa niciodată și nu suport să mi se vorbească așa. În fine, da, cred că am fost tot timpul directă și am spus lucrurilor pe nume. Păi spune lucrurile pe nume. Spune-le pe nume, dacă știi ce mama a zis despre voi, așa ceva. Am spus foarte clar că am auzit o voce, nu cred că una e să auzi voci și una e să... Păi da, doar nu aud în mintea mea doar, cred că a fost... Una e să auzi voci și una e să zici că în mamele fine, eu au sper zis să așa se arate ceva. material, pentru că sigur o să se arate reacția mea după și că le-am povestit fetelor ce s-a întâmplat și probabil o să se arate și ce mama a zis sau ce fată și am confundat eu vocea și am zis că... Deci eu vreau ca pe noi mamele să nu ne bagi în aceeași oală. Când ai ceva de zis, zine. Cine a fost și ce a zis, da? Dar asta de vreau ce de la trebuie tine. să vă supărați chiar așa? Păi Nu normal că mă înțeleg. supăr, pentru că și noi avem familie acasă, cum aveți și voi, da? Păi dar nu am zis ceva foarte... Eu cred că totul se interpretează. Nu crezi? Nu, am zis decât pur și simplu ceva de genul. Am înțeles că de ce se fac clătite, că oricum nu avem ce să punem pe ele, ceva de genul. În fine, nu pot să citez exact cuvintele. Pentru că nu am reținut, nu am dat atenție. Să se dea material. Și probabil o să se dea material și m-aș bucura să văd cine. Și eu m-aș Și bucura. pentru că am întrebat, da sau nu, a auzit cineva și nimeni n-a zis nici da, nici nu. Păi și tu atunci de unde știai că mamele a zis așa ceva, dacă tu Păi n-ai dacă auzit? eu am auzit. Păi și dacă ai auzit, spune cine a zis. Luminița era sus și cu doamna Elena erau sus cu mine, îmi făceau unghiile. Nu, exact când am apucat de a Adică lua. nu toate. Doamna Elena dormea. Da, și apoi a venit la doamna Elena dormea. Banal și patetic din punctul meu de în vedere și material, m-am doamna supărat Luminița și s-a am referit să se spună, adică... stat supărată pe o chestie. Nu, eu n-am zis, în niciun Stați caz, puțin. eu știu că nu. N-ați rămas, păi n-ați zis doamna Ștefana, n-ați zis doamna Emilia, doamna Luminița era sus, doamna Elena dormea, a rămas bunica. Am întrebat Păi, doar eu cred că am întrebat dacă aveți lângă ele dulceață și am vorbit cu ele, zic că ele mi-au spus, bunica Hei, face. că vorbim pe rând, haideți să vorbim pe rând, vă Bunica rog. face înclătite și eu zic bine că faceți, m-am uitat la compoziție, le-am Nu, lăudat. bunica, oricum nu este vorba de dumneavoastră. pentru că Așa, și dumneavoastră le-am ați venit în întrebat față dacă ce le umplem, că Da. nu avem dulceață. Și le-a zis, fiecare cu ce vrea. Și asta a fost toată discuția, nu Doamna ne-am dus pe la Luminița n-a spate, nu spus cu nimic. răutate și nici... A vrut doar să se spună pe nume sau să spună, o, mama a zis, care e mama respectivă? Și în materialul de mai devreme se referea la noi că n-am spus în emisiunea de atunci că nu am comentat, că era vorba de noi, nu eram în material. Asta ca să nu băgăm pe toată lumea. Și Dacă fetele știam se cine laudă spunea. că... Dar voi vă lăudați fetelor că spuneți adevărul în față. Dar tot timpul am Spuneți. spus. Dar Nu cred că spuneți m-am fetelor, ferit niciodată după să nu de se ce mai doamna interpreteze, Luminița. spuneți. Să Dacă spună o am fată zis- de aici dacă eu am jignit-o cu ceva vreodată. Spuneți fetelor, v-am jignit pe vreuna dintre voi vreodată? Nu. Păi, Păi și asta nu înseamnă oricum o jignire. Cristina a zis că parcă văd că se aud comentarii și eu am zis deja am auzit unul. deci porniți o spuneam idee, direct fetelor, Cristinei, porniți o de idee, cine? continuați-o, mergeți până la capăt Păi cu ea. dacă atât am terminat ideea, nu...
cum a zis dumneavoastră că s-a tăiat material, spuneți-mi exact. Sunteți sigură că a fost vocea unei mame? Exact, că în casă ai zis că a fost și suntem voci atât de de fete, Da, eu cred că da, comentat pentru mame că- și fete. A fost în momentul în care s-a accidentat la picior Cornelia și noi am plecat atunci și era toată lumea pe aici. Da, și ne-am dus în camere și am stat în camere. Păi, după nu știu, dar atunci am auzit, pe moment când am apucat să facem aluatul. Oricum vorbim, nu știu, mie mi se pare absurd. Și v-am auzit E numai rușinos când pentru Cristina mine. fugea la clătită, venea în cameră la noi. Așa au fost și noi povesteam acolo, n-am avut probleme. Și m-am auzit când ne-a chemat Dar veniți nu am la doamna fost Manuela la deranjată. clătită. Eu decât i-am spus Cristinei că oricum deja am auzit. Sper să n-auzim ceva mai mult. Asta nu înseamnă că, vai, m-am supărat, că dacă mă supăram așa, veneam și spuneam, Nu e doriți vorba sau de nu? supărare, e vorba că voi vă lăudați că spuneți adevărul în față. Păi și- Spuneți-l fetelor, când auziți ceva, spuneți-l. Vă întreb. Atât vă cer, nu vă cer mai Nu mult. am spus lucrurilor pe nume eu tot timpul când am avut. Și m-am acum de ce nu implicat. îl spui dacă ai am auzit avut- și dacă știi? Dar trebuie să înțelegeți că nu știu. Odată Păi ce și dacă eu am nu știi spus- ceva, de ce afirmi? Când nu știi ceva, de ce-l afirmi? Doamne, parcă am afirmat în direct că... Păi în direct Pur și ai simplu afirmat. era o discuție cu mine și cu Cristina. Și apoi am spus exact ce... Vă supărați aiurea. Mie nu mi se pare ceva de Bun, supărat. dar stați puțin, că totul a pornit de la afirmația doamnei Luminița, care zice trebuia să se ajungă și aici. Eu văd că ați adus discuția în contextul ăsta cu clătita, dar acea afirmație a fost făcută în contextul cu Cristina. Trebuia să se ajungă și aici, adică la o anumită confruntare între fete. Păi normal, doamna Mirela, că vedem și noi înțepături între ele, vedem, dar vă dați seama. Noi nu vedem, suntem oameni și toți vedem ce se întâmplă între ele, da? Dar mamele nu se bagă. Nu Că mai n-au ne de ce. băgăm, pentru că... Că nici noi nu ne putem băga între ce se întâmplă între mame. Adică vreți să spuneți că oricât de mult au încercat ele să acopere, să nu comenteze, Normal, sau să doară înțepături nici sunt înțepături, între la un ele. moment dat se sparge Exact. buba și tot ies la Exact. suprafață lucrurile. Dar vă simt așa puțin supărată, pornită pe ceva. Da, Nu. cred că pe mine. Nu sunt pornită pe tine. Deci am observat asta de câteva zile. Doamna Luminița. Ia zi, ce ai mai observat? Păi am spune-mi. observat, nu Hai, știu, o să spune-mi, vedeți chiar te rog dumneavoastră, frumos nu vreau să-mi să stăm acum spui. să Dacă ai plecăm ceva, în chiar te rog emisiune. frumos să-mi spui. Păi Dacă o ai să vă ceva. spun între patru ochi dumneavoastră după emisiune și ca să Da, nu hai să pierdem lămurim timpul. acum, că nu mă deranjează. Dacă vrei să lămurim acum, hai să lămurim. E prea mult de zis și prefer să nu comentez Da, acum. nu se poate să sintetizăm, Lorena. Pentru că zici că de câteva zile. Da. Ce crezi că se întâmplă? Nu te agrează doamna Luminița? De ce? Nu știu. Prin ce anume ai ajuns la concluzia asta? Păi ce faci? Eu nu cred că nu agrează, pentru că doamna, noi am fost un grup, toate fetele de pe această canapea și doamna Lumința întotdeauna a stat cu noi. Și chiar nu are nimic personal. Pe doamna Lumința a deranjat-o faptul că nu... Nu știu, așa am simțit eu, Andreea. Ai simțit, eu n-am nimic cu tine, să știi. Da, eu zic părerea. Eu Chiar așa nu am am simțit și câteodată simți un om. Și eu chiar simt. Acum, dacă greșesc, îmi cer scuze. Spune-mi dar tu asta cu am ce, simțit. cu ce ai simțit tu, nu știu, spune-mi Da. ce... Hai, spune, de ce să nu spui? Hai să o Nu, eu rezolvăm nu pot aici, să în vorbesc direct. despre asta, pentru că nu vreau să stau să plâng, în primul rând. Și în al doilea rând, cred că sunt alte subiecte mai interesante acum în emisiune. Și acesta Mă o să rog, se dacă- discute pentru că am spus motivele. Dacă nu vrei să aseară discutăm, plângând. nu discutăm. Nu, discutăm. Cristina, dă-i un șervețel oricum. din mână-mână, că știu că la tine stau toate. Uite că mai au și alții nevoie de ele, din păcate. Lorena, dar văd că te și afectează lucrul ăsta. Deci contează pentru tine părerea mamelor. Implicit părerea doamnei Luminița. Și simți că nu te agrează. Din ce anume? Ai putea să dai câteva exemple. Știu, tonul pe care îți răspunde, modul în care se poartă, dacă poate ai te ceva de evită. zis, spune. De ce? Simt că mă evită, pentru că la început, când ne-am cunoscut, era, nu știu, altfel cu mine. Și simt așa, am simțit de mai multe ori un ton rece și o anumită atitudine. Acum nu pot să descriu sau să arăt. Ton rece? Voi ați văzut fetelor? Tonul ăsta Pentru rece că la mine? nu am mai stat de vorbă de ceva timp și când am avut, a fost ceva scurt și, în fine, am zis că vorbim între patru ochi și vă spun exact dacă vă interesează. Bine, Să nu pierdem timpul Ar acum. putea avea vreo legătură cu Alin, eu trebuie să-mi reconstitui puțin lucrurile, fiindcă nu mai știu exact cine pe cine a ales sau ce ai afirmat tu despre Alin. Ai zis vreo secundă că nu e genul tău, Alin, că nu-ți place. Nu are nicio legătură, Direct cred. că nu este genul meu.
Da, ar putea avea asta vreo legătură? Nu cred, pentru că e foarte încântată oricum de Andreea și nu cred că și-ar dori o altă noră sau o altă fată pentru Alin, părerea mea. Poate place pe toate, dar cred că pe Andreea în mod special. Deci nu ar avea eu până să aleagă, legătură. Băieții au ales, cel puțin în cazul ăsta, Alin și doamna Lumința, eu nu mă așteptam, nici nu am stat foarte mult pe lângă doamna Lumința decât afară, când eram cu fetele, poate să confirme toate mamele că nu am intrat în cameră, nu am fost apropiată de nicio mamă în mod special și că aici Alin a ales, a spus și el. Exact. Și nu are nicio treabă, am specificat. Da. Bun, deci am lămurit, n-are nicio legătură Alin aici. Sunt niște lucruri care se întâmplă strict între dumneavoastră în casă și care poate privesc anumite comportamente, atitudini, schimb de replici, nu știu. Dar, Lorena, dacă simți că vrei să-i spui ceva doamnei Luminița, o poți face când vrei tu. Ori în emisiune, ori după emisiune, dacă ți-e mai confortabil să vorbești. Dar e clar că doamna Luminița vrea să știe, pentru că acum o să rămână niște lucruri nelămurite și ce rămâne nespus, mocnește. Bineînțeles, dacă o interesează, spun. Normal că mă interesează, stai liniștit. O să vorbim. Până atunci, ce să fac? Mă mai întorc la cele care au state mai vechi aici în emisiune, la capitolul Mici neînțelegeri și Cristina. Discuția care s-a întâmplat în emisiunea de dimineață a continuat și după emisiunea de la ora 16. Pentru că lucrurile, sigur, au luat o amploare și au trebuit eliberate toate tensiunile negative ca să se ajungă la liniște. Așa cum spuneți voi că este. Așa că haideți să vedem o altă etapă în procesul de armonizare dintre fete. Mireasă pentru fiul meu. Doar dacă situația mea din familie se vorbește tare și este una mai complicată, asta nu înseamnă că toate trebuie să mă critique pentru chestia asta. Ar trebui măcar cel puțin să mă înțeleagă. Dacă nu pot să mă adaptez atât de repede, asta nu înseamnă că trebuie să fiu pusă la zid. Este și vina ta. Nu ești acasă cu mami și cu tati, ești niște străini. Gata, Flori, te rog frumos, încetează și lasă-mă. Te-am rugat frumos. Asta cu familie e ca o scuză. Situația din familia mea, ce vrei să ne fie milă de tine, să te înțelegem că tu de fapt de-aia vorbești așa urât. Cristina, nu trebuie să plângi pentru lucrurile care le faci. Să mă descarc, te rog frumos, lasă-mă. De ce nu mă lași acum? Ce-am făcut? Că plâng, vreau să mă descarc, asta simt să fac ce vrei. Cristina, du-te și spală-te, bea un pahar cu apă și revină-ți. Nu pot să-mi revin. Se înțelegea foarte bine cu Ștefania. Păi de când s-a certat cu Flori, că nu mai bagă Flori în seamă, cum o băga înainte. Și pe cine să încalece decât pe Ștefania? Bă, mă lași. Ești puternică, fii puternică. Sunt singură aici. Nu ești singură. Plânge ca să, nu știu, să o luăm în brațe, nu știu ce să-i facem, dar prea exagerează. Ți se pare Cristina o persoană falsă? Sincer, da. Tu spui că ești prietenă cu ea și de aici eu nu N-am știu. zis că sunt prietenă cu ea. Eu nu pot să suport așa ceva, nu pot să rămân indiferent, orice ai zice, orice ai face. Poate să-mi schimb părerea. Ai spus și afară ești că copil dacă oricum. eu ți-am făcut un compliment, să zic așa, și tu repede, ha, că ți-l iau pe Dragoș, de parcă mi l-ai luat, că ar fi proprietatea mea sau... Am vrut să fac un spirit de glumă, dar dacă voi tot timpul glumele mele le sunt prostești. Pentru că le faci foarte rar, fă-le mai des. De nu parcă ne era plac glumele. proprietatea mea sau... Ea s-a arătat fericită la toți băieții care au ales-o. Și e ok. Nu te simțea mai sus ca noi. Ești fericită, da, exact. Sunt răutăți. Normal, din partea Care? Din partea ta. a mea, nu cred. Băi, eu sincer chiar n-am nimic cu ea personal, să mor. Ce n-am nimic personal? Dar pe mine atâta mă deranjează tonul ei și că vorbește mult și prost. Mă obosește, frate. Ți se pare că ești dispusă să greșești vreodată în viața asta ta? Am greșit de multe ori, să știi. Și mi-am recunoscut greșeala. Tu crezi că ești dispusă să greșești vreodată? Mulțumesc de tăcere. Cu talent. Încearcă să accepti și faptul că greșești. Tot timpul mi-am recunoscut. Eu nu aud. Pe mine Nu vrei să auzi, nu vrei să auzi. În fața mea când ai înjurat cu prosoapele tale, nu mai ai recunoscut că ai înjurat. Ce am zis? Foarte bine că ești tu mai inteligentă și eu puțin mai prostuță. Mulțumesc de compliment. Nu e vorba de asta, suntem inteligente toate, dar... Mie îmi pare rău când te văd că plângi. Nu zic eu că și ăștia nu stau cu ceva. Dar nu e vorba de milă. Vrem să te includem în grupul nostru. Numai de că tu 11, refuzi, pentru că suntem 11. Considerați că sunteți doar 10. Dar nu facem ce spui tu. Cel mai bine. Madalina, noi plecăm așa. Nu are nimic, măcar să nu fie bine să Hai, Cristina, lasă copilările astea. Nu ne pune pe noi că facem pe tine, te pune la colț, te împuși
Asta faceți. Păi dacă tu vorbești, tu ne deranjezi. Mireasă pentru fiul meu. Da, n-a fost o zi ușoară, că s-a început de dimineață și a continuat și pe timpul emisiunilor, și între emisiuni, și după emisiuni. Acum, eu înțeleg din ceea ce spui tu, Cristina, că vii de acasă cu anumite obișnuințe care sunt extrem de greu de schimbat așa, de pe o zi pe alta, și ai dat vina, între ghilimele, pe familia ta. Așa se obișnuiește la tine în familie, să se vorbească pe un ton ridicat, poate puțin mai autoritar, poate vrând nevrând cu iz de superioritate, în sensul că poate cei de acasă îți spun ce să faci și au tot dreptul să-ți spună, că sunt părinții tăi, vorbit mai repede, că așa e temperamentul. Însă, Mădălina spune altceva. Chestia asta, cum că e din familie, e o scuză. Situația din familia mea, ce? Vrei să ne fie milă de tine? Să te înțelegem că, de fapt, tu de aceea vorbești atât de urât? Se înțelege bine cu Ștefania de când s-a certat cu Florentina, că nu o mai bagă ea în seamă cum o băga înainte. Mădălina, crezi într-adevăr că această scuză cu familia a fost un pretext în spatele căruia să se ascundă? Credeam. Și acum? Nu mai am. Te-ai detașat de tot? Nu te mai interesează? Am înțeles-o, da, am înțeles-o. Și nu mai are rost să intrăm în discuție. Adică v-ați obișnuit cu felul ei de a fi sau am mai scăzut ea? Noi ne-am obișnuit cu felul ei de a fi, ea s-a obișnuit cu felul nostru de a fi și uite așa ne înțelegem. Și eu vreau să zic că m-am înțeles bine cu Cristina de când am intrat în casă. Chiar din prima seară ne-am aranjat împreună hainele. Nu doar după ce s-a certat cu Florin. Am zis chestia asta pentru că știam că tu erai mai apropiată de Silvia și de Andreea. De la început ai fost. Și nu te văzusem niciodată cu Cristina până... Ba da. Dar nu atât de mult. S-am văzut că Florentina s-a arătat extrem de deranjată de o glumiță a Cristinei. Era chiar în seara în care... Era sâmbătă seara după gală și, într-adevăr, am avut o stare de neliniște, o stare proastă și Cristina încerca să înțepe în continuare și i-am zis ce m-a deranjat. Ce ți-a spus? Nu știu, a zis în formă de glumă. Eu am bătut, apropo, la doamna Elena și la Răzvan și... Florentina, hai că îmi spui cum ai simțit tu micile înțepături, dar nu acum, ci după publicitate. Mireasă pentru fiu. Continuăm discuția. Am primit mesaje, le voi citi imediat și așteptăm și altele la 1272. Da, trebuia să-mi răspundă Florentina. Că ceea ce spune Cristina că a fost o glumă, tu de la început ai spus că a fost o înțepătură. Care te-a deranjat? Ce anume? Am simțit că după materialul care l-am văzut cu Dragoș, am și auzit că râdea sau, mă rog, ce reacție a avut, mi s-a părut că râde de mine. Zice, uite, na, ai primit-o. Și, na, normal că m-am arătat deranjată. Tata te-a întrebat, ea pe tine, nu te-a întrebat. Ți-a spus, da, Cristina, că o să ți-l ia pe Dragoș? Da, da, ceva de genul, cam așa s-a exprimat. A fost o mică glumiță pentru că am văzut-o tristă și am zis să fac glumiță să ridic puțin moralul. Dacă ea a luat-o ca pe înțepătură, da, așa ai ridici moralul, că spui ți-l iau pe bărbatul tu? Da, am zis în glumă, pur și simplu se vedea că nu am zis pe un ton de chiar îl iau. Nu, pur și simplu am zis, pur și simplu a fost o mică glumă. Nu am nicio intenție. Pe mine m-a deranjat cel mai tare și modul în care a spus ți-l iau pe Dragoș, de parcă ar fi fost al meu. Era ceva ce mi-aparținea mie și trebuia să-l ia ea. Sau avea toate șansele să-l ia ea. De asta m-am deranjat. Da, să-ți aparțină n-ar fi fost rău, dar nu era încă. Nu era doamna Mirela și nu știu dacă... Proprietatea ta, se uită doamna Ștefana la mine. Am vreo proprietate în această emisiune. Tu spui că a fost o glumiță. Da. Și că atunci când a spus Cristina că ți-l ia pe Dragoș, a fost doar glumă ca să te înveselească. Ea spune. Dar uite, Andreea, discutând cu Silvia, merge cam pe același fir legat de băieți și spune așa, Andreea, ea s-a arătat fericită la toți băieții care au ales-o. Nu am nimic personal cu ea. Iar Silvia a continuat. Oricum se simțea mai sus ca toți. Atât mă deranjează că vorbește mult și prost. Mă obosește.
Fetelor, voi ați simțit că Cristina ar fi vrut, dacă ar fi putut, să acapareze numai ea, întreaga atenție a băieților și ar fi fost așa mai mult o chestie de orgoliu și de prestanță ca băieții să rostească cât mai mulți posibil numele Cristinei? Sincer. Da. Atunci, da, așa am crezut. Adică așa s-a arătat, s-a și văzut. Eu i-am spus și în față că vorbește mult și mă obosește. Ți-am zis? Înainte de... Dar acum... Adică eu sunt de părere că nu știu, dintr-un număr de băieți îți sare în ochi unul. Adică unul e mai important decât celălalt. Eram așa ferită, ce puteam să zic că mă întrebați dumneavoastră, ce părere ai, ce puteam să zic, că una rea, una proastă, trebuia să zic bună pentru toată lumea, ca să nu se interpreteze frumos, nu că să se interpreteze frumos, nu să se interpreteze urât, că zic, vai, ăsta nu-mi place, ăsta nu-mi place, pur și simplu am spus bună la toți băieții, nu cred că am zis ceva, vai, ăsta e frumos sau vai, nu știu ce, nu, am spus că am o părere bună despre toți băieții. Dacă fetele au interpretat greșit, e părerea lor, dar nu puteam să spun în emisiune, ăsta nu-mi place, ăsta nu-mi place. Pur și simplu am fost întrebată și am răspuns de finuță, am încercat să fiu finuță cu toată lumea, nu că aveam un aer de superioritate sau cum zic fetele. Să înțelegem că n-ai fost mulțumită că te-a ales Răzvan și vrei să te alegi altcineva. Wow. Și ai spus că îți place Răzvan doar ca să-i faci o impresie bună. Nu, dar la toate persoanele am spus asta. Am spus că vreau să cunosc băieții, că nu, până la urmă nu ne alegem după fizic sau după chestiile astea. Am spus că vreau să cunosc și să stau de vorbă cu toți băieții. Dar nu că mă simțeam, vreau să spun, cum au spus ele, că mă simțeam superioară, că m-au ales dintre băieți sau ceva de genul. Am zis nu, trebuia să răspund și să fiu destul de finuță, să zic bună, ce trebuia să zic, am o părere foarte bună despre toată lumea. Da, când a afirmat, când mi-a afirmat acel lucru, mie, toate fetele de care eram acolo, asta am observat, asta am interpretat. Andreea. Nu vreau să fiu răutăcioasă sau să aduc din urmă, dar hai să recunoaștem, i-ai spus Florentinei, mă rog, asta a fost atunci, i-ai spus Florentinei, ha, ați le-au pe Dragoș, i-ai spus Corneliei, dacă nu râdeai tu, sigur pe mine mă alegea, că se uita în ochii mei. Adică aici sunt un pic la superioritate, despre Virgil, da. Așa ai zis? Da, că asta așa mi se părea, pur și simplu am și o impresie și o părere, acum dacă am trebuit să o țin pentru mine și... Da, și asta e părerea mea. Că? Că s-a arătat încântată de toți băieții. Ce? Că te-ai arătat încântată de toți băieții. Și că te-ai fi bucurat, dacă s-ar fi putut, ca tu să fii cea mai aleasă, înțeleg. Dar suntem atâtea fete aici, de ce tocmai eu să fiu aleasă de toți băieții? Păi atunci de ce ai făcut afirmațiile alea? Nu știu, au sunat un pic răutăcios la momentul ăla. Am făcut afirmația cu Flori și de ce s-a înțeles așa și ce am vrut să fac. Iar cu Cornelia asta am simțit, pentru că simțeam că se uită în ochii mei și chiar i-am zis, dacă tu pe tine, cum a zis și ea, că a fost ca o rezervă, ceva deci de tu genul. erai mai importantă decât care râde mai bine o Alex sau ceva de genul. Cornelia a fost o rezervă? Sau așa s-a simțit ea, că ne-a ales pe noi două și... Bine. Am lămurit cu Virgil de ce a făcut. Da, oricum s-au lămurit atunci. Bine, hai să citim câteva mesaje și trecem... Mai are cineva ceva de spus? Să citim câteva mesaje și mergem mai departe. Înainte de toate, Cornelia, te rog, ce ți-a scris pe tricouț cu ojă? Am scris la mulți ani, mami, spun de astăzi, pentru că duminică nu intrăm în direct. La mulți ani, mami, te iubesc mult și ai grijă de tine. La mulți ani și din partea noastră. Ce-i, doamna Maria? La mulți ani, Mira, nepoata mea de acasă, și să ai grijă de maica. Păi ce faceți? Plângeți? Nu. Așa. La mulți ani, să le dea Dumnezeu sănătate și să fie cu voi aici în fiecare zi. Mesaje. Când am zis mesaje, se țin fetele de mână. Oh, ce credeți că se întâmplă? Ia uite-le cum stau. Toată lumea e pe meditație. Bună! Mă numesc Adriana, din Constanța. Îmi place Dragoș maxim. Păcat că m-am căsătorit acum 3 luni, că schimbam mirele. Sincer, să încerce cu Flori ceva, e singura care merită. Mulțumim frumos. Da, rămâne de văzut. Doamna Adriana din Constanța, nu ziceți de 2 ori, că deși măritată, Dragoș n-ar avea o problemă. Vă rog să mă iertați, doamna Ștefana. Vă rog să mă iertați. Mari scrie: concurenții sunt minunați. Fetele să se lase mai greu cucerite, că așa e mai dulce dragostea.
Mulțumim. Hopa, și acum vine un mesaj. Iulia, când ai avut ocazia să-l analizezi pe Maricel în detaliu? Țin să te anunț că noi din materiale nu l-am perceput având accent și față de moldovean, în sensul peiorativ pe care l-ai folosit. Ba chiar pot să spun că este un tip frumușel, glumeț și carismatic, iar numele nu este un defect. Dar având în vedere că nu are o mamă în casă să-l reprezinte, ai profitat să-i pui o etichetă eronată. Dacă nu ți-a trezit ție scânteia, poate că o altă fată îl place. Semnat o olteancă. Îmi cer mii de scuze dacă s-a interpretat greșit. Da, înțelegi despre ce e vorba. Da, S-a difuzat acel material în emisiunea cu băieții în care tu spuneai că Maricel are față, nume și accent de moldovean. Era o comparație, era și Lili lângă mine, că ea este din Bacău și nu are la fel de mult accent. N-a fost o discriminare, îmi cer mii de scuze, mii de scuze. Era de unde sunt băieții, de unde, și am spus că mi se pare că el are nume. Dar cum, cum adică Maricel e nume de moldovean și nume de oltean care ar fi? Maricel, Maricica, nu este foarte comun la noi, în București. Nu, n-am. Cer mii de scuze, n-am. Am făcut-o, îmi pare rău. Liliana. Da, mi-amintesc că discuția... E comun numele Maricel în Moldova? Nu neapărat în Moldova. Eu personal nu prea am auzit de Maricel. Am auzit de Marcel. Așa dar cheamă buletin. Da, am înțeles. La nivel general al țării. Nu cred că face parte musai. Dar are față de moldovean, că tu vii din Moldova, știi cum arată moldovenii. Mai cârcoteam noi în discuții. Nu pot să etichetez că el are față de ardelean sau el de moldovean. Glumeam de unde suntem fiecare. Vă dați seama că lucrurile astea sunt extrem de sensibile. Toată lumea ține cu pământul din care vine și vă urmărește lumea din toată țara. Mi-e foarte dragă România și oamenii, nu, Doamne ferește, nu. Discutam. Și Maricel așteaptă să dea ochii cu tine. Se înroșise azi, dar nu de jenă, se înroșise de nervi. Era așa. Să mă tragă de păr. O merit. Bun, un alt mesaj vine de la Petre din Dâmbovița. Cristina, fii tare, ești cea mai frumoasă. Andreea e foarte invidioasă, la fel și majoritatea fetelor. Ai grijă de tine. Mulțumesc frumos. Confirmi? Nu mai zi nimic. Infirmi? Nu mai vorbesc. Consider că nu. Lorena este foarte drăguță. Atât Lorena cât și Andreea. Lorena, sper să formezi un cuplu cu Dragoș, iar tu, Andreea, cu Alin. Sunteți preferații mei. Vă pup. Mulțumim frumos. Am auzit un strigă de bucurie? Un alt mesaj. Bună ziua! Am trimis SMS-uri de 100 de euro până acum. Și mi-au fost citite doar 3-4. Păi, e corect așa? Dar știți ce? Pentru Cornelia aș cheltui toți banii din lume. M-aș amaneta eu pe mine. Și nu glumesc. Te ador pentru că ești o scumpă ca o bubulină. Sper să-l citească doamna Mirela. Pupă bărbița și ochișorii. Ai cui? Ai doamne Mirela? Mulțumesc frumos. Ne luăm la întrecere acum. Pe cine pupă Fani? Cornelia. Vrei un pahar de apă? Nu. Dar ce s-a întâmplat? Nimic. Ce cu tine? Hei! Aoleo, stai puțin. Dar nu știu cine... Nu știu cine, că nu s-a semnat. Ți-e cunoscută expresia bubulină sau ceva? Și poate că și expresia pup bărbița și ochișorii. Cornelia, eu am dat-o în glumă, dar încolo stați puțin că e foarte cunoscută această exprimare. Cornelia, cine e? Cineva foarte apropiat îmi spunea pupă bărbița și ochișorii. Fostul tău iubit? Nu. Cineva din familie. Păi și nu crezi că poate fi aceeași persoană? Nu ne poți spune și nouă cine e? Nu-mi dau seama exact cine, dar am auzit expresia asta. O foloseam noi între fete. Păi e foarte posibil să fie. Nu știu. Dar crezi că e de la o fată? Nu crezi că e de la un băiat? Nu știu de la cine este, doar că mi-am adus aminte de
Sigur nu e fostul? Nu. Deci înseamnă că pentru tine e și special a scris așa ca să-ți dai seama. Mulțumesc frumos. Cristina, în ciuda celor 19 ani, ai dat dovadă de multă maturitate. Dacă vei continua în felul acesta, vei avea de câștigat. Te pup, Eva. Mulțumesc frumos. Mai am multe subiecte interesante astăzi și aștept mesajele dumneavoastră, dar după o scurtă pauză de publicitate. Mireasă pentru fiul meu. Bun, hai să mergem mai departe. Așteptăm mesaje la 1272 ca să tot citim că le plac. Dar hai să ne ocupăm puțin și de ce s-a întâmplat în urma acelei emisiuni în care fetele și-au spus nemulțumirile și cum au analizat-o ele pe Cristina încă de la alegerile băieților și la modul în care ea s-a comportat. S-a terminat emisiunea de la ora 16 și au continuat discuțiile. Și cred că aceea a fost o ultimă etapă până să se ajungă la starea de bine care domină astăzi. Haideți să vedem și noi materialul. Mireasă pentru fiul meu. Nu plâng la comandă, nu plâng că mă dramatizez, nu plâng nimic. Asta sunt. Da, și când ai zis că ești pusă la zi, deja ne-am simțit și noi aiurea, pentru că noi chiar am înțeles-o. Nu, chiar am pusă la zi, iubita mea. Ele sunt mai puternice, ele sunt grupate mai puternice, cum să spun eu. Când a fost bunica să zici de grupuri, de cine ai recunoscut? Cum? Când a zis că s-au făcut grupuri în casă, că s-au făcut. Nu, sunt așa multe, sunt 5 acolo, nu știi ce vorbește, că vorbește contra cuiva, aici 5, acolo 3. De unde să știu care și cum este format în contra cui? Ea probabil ce și-a pus în cap, le-am văzut pe alea care au fost mai tari în gură, că au stat, știi? Să fiu și eu. Da. Să nu mă las călcat în picioare și acum din contră mai rău face că văzut mesajele. Eu sunt singură împotriva tuturor, mă jur, m-am simțit astăzi pusă la zid, mai aveam... Eu nu mai zic nimic, că să dă toate materialele, dar nici nu te contrazic cu invidia. Te-a ales un băiat, te-a ales doi... Eu am recunoscut, da, suntem invidioase, suntem fete și e normal. Una să tacă, să nu zică nimic, dar elaltă nu se poate. Dar nu am zis nimic de nimic. Nu, dar vreau să spui. Am zis de cineva ce păi să te aștept la spate. Nu am vorbit cu Nica, cu nimeni și pe la spate, că nu am avut... Tu ai zis că ți-a plăcut Adrian. Păi cât a fost Adrian bălicării de toată lumea? Tare, Doamne. Cât a fost omul ăla? Tot respectul. Bălicării și scoase toate... Mulțumesc respectatorilor care mă susțin acasă. Jur că pentru ei am cea mai mare... Nu știu, îmi dau puterea asta. Ai văzut ce a sărit și doamna Emilia? Ce? Că am zis eu că ți-a dat speranțe. Nu mă interesează bunica să mai vorbim de nimeni. Mai bine. Dacă îi zicea un singur om, ziceai că ăla e nebun, știi? Dar când îți zic toate persoanele din casă că le deranjează ceva la tine, încerci cât de cât să te schimbi. Și nu-mi plac persoanele, telespectatorii, persoanele care susțin chestia asta. Pe ce faci, frate? Îi susții comportamentul? Mulțumesc că mai susținut la întâlnire, tu ai fost singura bunica mea. Taci dincolo, că e multe de-astea. O să ne luăm și de păr. Ele două sunt în fața mea, Cristina, cu Florentina. Și când spunea Dragoș că nu e dezamăgit de alegere, dar ar vrea să mă cunoască și pe mine, și Cristina îi râdea nas, deși nu pot să rămân indiferentă la fazele astea, deci eu nu pot, așa sunt eu, nu pot. Că dacă vreau să-l cunosc pe Cosmin. După aia era încântată că se cerea întâlnire cu Răzvan. A zis că Virgilie s-a uitat în ochii ei și că, de fapt, o alegea pe ea dacă nu râdeai tu. Adică, gen, tu... După ce m-a ales adică mine eram foarte fericită. Cristina era așa... Da... Știi? Și zic, ce Cristina ți-a plăcut? Știi? Da, că e foarte frumos. Adică, la momentul ei a plăcut de toți, iar s-a cu toți. Acasă mă răsteam, că acasă... În ce casă nu se răstește omul sau în ce casă? Poate mama m-a pesicit toată viața, trebuia să vin aici. Știți? Nu? Mă adaptez după om. Poate eu sunt mai dură, poate aia e mai plângăcioasă. Asta nu înseamnă că trebuie să merg să urlu non-stop la ea. Am început să vorbesc repede? Păi cine se aseamănă să adună, nu? Așa noră, așa mamă. Mă, dacă mai îmi zici mie așa ceva... De acasă. Cu noră și cu de-astea măi, mă super urât. Nu se fac să te super. Păi nu m-am măritat, nu sunt soacră, deocamdată. Deocamdată. Mireasă pentru fiul meu. Materialul ăsta e un slalom printre toți concurenții. I-a luat pe rând și a terminat cu mamele. Ce spuneți, doamna Elena? E pisicos material. Da, se pisicește. Cu gheruțe. Cu gheruțe, cu lăbuțe. E pisicos, dar mai zgârie, din ce văd eu. Uite, de exemplu,
Că nu știu cu ce să mai încep. Cristina plângea. Asta nu e nou în material. Stați puțin, doamna Mirela, mă scuzați că intervin. Doamna Luminița nu s-a referit la mine. La mama, nu? Nu la mama soacră. Nu. La mama... Nu la mine? Nu. Haide, doamna Luminița. Mamă, ea trăiește cu mama ei în casă. Era o glumă. Mama ei, Cristina nu e noră pentru mama ei, e fată pentru mama ei. Noră pentru mama ei ar fi, de exemplu, dacă ar fi măritată cu fiul dumneavoastră. Exact. Mă gândesc. Poate, atunci. Eram și eu? Da. Nu știți că râdeam, glumeam, poate. Da, glumeam, da. Am sărit eu. Glumeam. Adică toată lumea glumea. Pe dumneavoastră glumeați, dar v-ați panicat nițel. Pe genul, dacă mă e cu de astea, i-ați spus doamnei Luminița, cu noră, cu soacra, mă supăr. Nu m-am măritat încă. Nu sunt soacră deocamdată. Dar nu trebuie să vă măritați dumneavoastră, știți soacră. Trebuie să se mărite Cristina cu fiul dumneavoastră, Vitreg. Dar nu s-a căsătorit ca să fiu soacra ei. Da, dar înțeleg că nici nu v-a surâs ideea din moment ce doamna Luminița a zis, păi cine să seamănă să adună. Da, glumea. Luminița. A glumit, Deci dacă spune cu gurița ei... Dar sigur că a glumit, aici totul e o glumă, doar nu vorbim nimic serios. Emisiunea e o glumă în sine, că doar nu e nimic serios, nu vă imaginați. Doamna Luminița, ce ați vrut să-i spuneți doamnei Elena, de fapt? Ce s-a înțeles? Puteți să ne mai spuneți o dată, că poate unii înțeleg una alta. Mai bine, uite, îi se face rău și doamnei Elena. Dacă puteți să elucidați ce trebuia să înțeleagă doamna Elena. Tu ce ai înțeles, Elena? Nu știu. Rămâne de văzut. Ce ați vrut să-i spuneți? Că doamna Elena o critică pe Cristina, că vorbește mult și așa, dar de fapt doamna Elena nu-i mai prejos. Exact. Ați văzut ce simplu e? Înseamnă că vă scot cu Cristina. Păi, da, de asta ați trimis la Mioveni, inclusiv pe băiat, că a zis că amândouă nu. Da, acum să nu mai dezgropăm mărții. Eu o să mă țin după Cristina dacă nu se ține ea după mine. Că dacă deci acum, dacă, soacră, chiar dacă vrea să vă lase ea, nu mai lăsați acum, dumneavoastră. Da, se poate. Super așa. Da, vedeți că fetele spun așa, că de fapt ea a zis că îl place pe Răzvan. Da. Dar, da. Ați înțeles? Ce ați înțeles? Că mai sunt și alți băieți și eu o înțeleg. Dar e o crimă să cunoască și alți băieți. Păi Andreea spunea despre Cristina așa. Zicea Cristina, vreau să-l cunosc pe Cosmin. Era încântată că se duce la întâlnire cu Răzvan. A zis că Virgil s-a uitat în ochii ei și că de fapt o alege pe ea dacă nu râdeai tu, Cornelia. La modul că ei ar fi plăcut de toți. Ea ar fi vrut cu toți. Păi când ești într-o grămadă de băieți așa, vezi mulți băieți, îți plac toți la prima vedere. După aceea vezi comportamentul fiecăruia, vezi caracter, vezi lucruri mai interesante. Dar la prima vedere, cum am spus și noi mamele, ne plac toate fetele. Și dacă le luăm pe fiecare separat... Ce reacții? Andreea, tu ce ai vrut să spui? Am spus mai devreme. Același lucru pe care l-ai zis și înainte de material. Cornelia, așa este? A spus Cristina că dacă nu zâmbeai tu în secunda aia, Virgil o alegea pe ea? Deci am recunoscut că am spus eu. Asta am simțit atunci și asta am spus. Am înțeles. Foarte bine. Am văzut că singura care rezonează cu tine, probabil pentru că și dumneavoastră s-a poziționat ca fiind 4 mame plus 1, a fost doamna Maria. V-ați dus la Cristina, ați încercat să vă înțelegeți ca două ființe care au fost, așa ați perceput dumneavoastră, date la o parte și izolate, doamna Maria? Nu, ea spunea că e izolată de fete și ele sunt mai multe și că vorbește pe la spate, de aia nu știi ce vorbește fiecare, nu poți să-ți dai seama, zic, fii puternică, ești puternică. Cristina ar fi dorit din partea dumneavoastră un sprijin, în sensul că vă ruga ea. Când s-a spus că s-au făcut grupuri în casă, de ce nu ai recunoscut bunica? Păi, dar nu știam ce vorbește, ce grupuri. Ele a zis că ele sunt 5, ele sunt 5. Nu suntem grupuri în casă, este normal să te simți mai atașat și de anumite persoane, dar Nina a stat între fete cu ele de vorbă. Ce era să spun? Că au vorbit de Cristina. Eu am vorbit numai cu Cristina și cu Mădălina am mai râs așa, chiar să spună ele. Loredana a mai venit și a mai stat de vorbă, Corina, rar așa, nu? E adevărat, doar că pe timpul acestei săptămâni, pe la începutul săptămânii, dumneavoastră spuneați că mai bine vă izolați și că nu mai vorbiți cu nimeni și poate Cristina a simțit că e în aceeași postură în care sunteți dumneavoastră vis-a-vis de restul și a simțit să empatizeze cu dumneavoastră, să o susțineți. Eu am simțit și altceva, doamna Mirela. Am simțit că tot ce am vorbit s-a dat pe post și eu am mai
povesti și viața de acasă și intru în gura lui de acasă de nimeni mă primește în curte. Cuvântul meu. Stați puțin, doamnă Maria, dar ați spus ceva rău? N-am spus așa ce am simțit, cum am spus și la interviu și una și zice, bă, nu se mai oprește, vorbește într-una acolo. Da, n-ați spus nimic de rău, din potrivă. Doi neați, ați început să și plângeți în emisiune, că spuneați cât de mult v-ați iubit nepoței pe care i-ați crescut și pe care i-ați pus pe fiecare în câte o copaie. Deci asta arată, cum să vă zic, afecțiunea cu care dumneavoastră v-ați crescut nepoții și nu e un lucru de rău, adică credeți că vă judecă familia pentru asta. Am mai zis și ce mai... De vacă, că a fătat, ați zis, dar e bine să știe omul ce ați lăsat acasă, nu? Și de-aia mă simțăm așa. De domnul Nicu și de... Nu, cred că v-a deranjat altceva. Ce anume? Nu, pe mine nu mai mă deranjează nimic în emisie. Suntem bine, râdem, glumim, mâncăm, care iese afară la distracție iese, care nu se odihnește, nu, chiar nimic. Așa ați spus și atunci, în material, așa îi spuneați și Cristinei, că eu nu mai zic nimic, dar nici nu contrazic cu invidie. Nici nu te contrazic cu invidia. Te-a ales un băiat, te-au ales doi. Una să tacă, să nu zică nimic, de cealaltă nu se poate. Păi nu se poate. Deci îi dați dreptate Cristinei că din invidie i s-au întâmplat astea? Păi așa a zis ea și zic, nici nu te contrazic că n-am auzit, dar nici trebuie să calmeze ea. Să-și vadă de treaba ei, să... N-am zis nimic cu răutate sau în știință de ceva. Că nimeni n-a venit să spune mie, sunt invidioasă bunica pe Cristina. Bun. E o altă mamă care a mai avut așa momente grele, că dumneavoastră a vrut să le împace pe toate, dar nu se poate, că n-are decât un singur băiat. Și pe care eu am lăsat-o după o emisiune de la ora 16 să se descurce cu fetele. Și le-am zis, doamna Ștefana, lămuriți-vă dumneavoastră cu ele, că sunt multe și Dragoș, vrând nevrând, a intrat așa în discuție în rândul mai multor fete. O altă mamă are de dat un fel de lămurire față de cel puțin două concurente din competiție. Dar eu aș începe mai întâi cu Iulia. Și ca să înțelegeți despre ce vorbesc și ce a avut Iulia să spună la adresa dumneavoastră și a atitudinii dumneavoastră, v-aș ruga să fiți atenți la următorul material. Mireasă pentru fiul meu. Mi se pare puțin disproporționat, știi? Ferească Dumnezeu să spună așa ceva. Dar m-am simțit eu prost când am auzit. Are picioare disproporționate. N-ai zis de picioare, ai zis că ea e disproporționată. Doamna Ștefana vine seara și mă întreabă, după ce ați intrat în casă la băieți, ai fi de acord să formezi un cuplu cu băiatul meu? Și ea mă făcea cu ou și cu oțet în descriere. Iuliana, taci, mă, că tot tu ești, orice ți-ar zice, trecem prin bune și prin rele, taci din gură. Ba că ești prea grasă, ba că ești prea slabă, ba că ești prea... Și mie îmi place cum sunt și asta e. Cu îi place Pe fete bine, că sunt prea slabe, că sunt prea... Cel mai important, să-ți placă ție. Cum ești tu? În care arăți. Normal. Să-ți placă ție cum ești tu, să pleci de știți pe stradă. Nu vă mai supărați că nu știm că stăm aici și stăm și ne îmbolnăvim. Vezi? Iulia, ascultă-mă pe mine. Că și Florin tot așa are să zică ca tine. Afară poate ți s-a părut greu că n-ai avut o mamă și un tată, dar ai făcut liberă cum te-a dus pe tine viața și ce ai crezut tu, da? Da. Vezi că e mai grea viața în altă parte? Și Iulia stătu pe lângă mine, nu... Mi-a fost fata supărată că am zis că nu se bine pantalon sau ceva. Dar oricum, eu nu știu, dar chiar arată bine. Chiar arată super bine, că bine. Ți-am spus, a zis că i-ai plăcut și că numărul 4 i-a rămas... Da, ți-am spus. Da. Ți-am spus și acum. Da. Dar nu am zis că te-am înlăturat și așa ai dedus tu, că așa ar fi venit, dar... Da, că ați vrut să o băgați pe Corina la înaintare și... Da, deci el mi-a zis de tine că, uite, a auzit și doamna, că v-am zis și după aia. Când ai venit? Iulia. Nu Dar vreau eu am să spus zic că ceva greșit, să vă Iulia supăr pe este... Nu, niciuna, păi acum am vă venit și eu rog. ca să le iau, că și eu am Vă zis. rog, din suflet, nu vreau să vă supăr. Dar nu... Deci probabil că se supără Corina, zic eu, că se deranje fata. Mireasă pentru fiul meu. Bun, înainte să începem să discutăm acest material, când a văzut că a scăpat, Cristina și-a făcut semnul crucii, că a zis gata, am scăpat eu azi, a trecut mai departe. Cristina, eu mă bucur că au fost doar materiale de domeniul trecutului, adică de acum 2 zile, și că astăzi lucrurile stau cu totul altfel. Și îmi doresc să rămână așa. Și eu vă doresc de asemenea. Deci, dacă ți-ai făcut semnul crucii și știi că ai scăpat și că sunteți altfel,
Nu pot decât să mă bucur. Acum vine doamna Ștefana, care și pe dumneavoastră a luat-o cu transpirații, că a cerut șervețele pe timpul materialului. Doamna Ștefana, eu nu mai înțeleg. Pe cine a ales Dragoș, de cine îi place de fapt, pe cine regretă și pe cine i-ați recomandat dumneavoastră? Că e o întreagă nebuloasă. Doamna Mirela. Ia spuneți. Deci, atunci, eu i-am recomandat la acea cameră de confesiune, am recomandat fetele care am crezut eu că sunt bune, este bine să le cunoască. Deci am recomandat pe Corina și pe Cornelia. Acum, el a ales pe Iulia și pe Florentina. Și în final s-a întâlnit cu Florentina. În final s-a întâlnit cu După care a regretat că a zis că mai bine ieșea cu Cornelia. De aici știm. Bun. Ce mai vrea să vă mai zic dumneavoastră? Vă rog. Îmi cer scuze. Vă rog. În ceea ce privește Iulia, deci eu am văzut-o mereu apropiată de doamna Emilia și am crezut-o potrivită și felul în care vorbea doamna Emilia despre Iulia și Iulia cum era acolo. Deci am crezut că este pentru băiatul doamnei Emilia potrivită și eu am căutat, că zicea dânsele că băiatul dânsei e puțin mai scund, dar nu e foarte scund, e aproape ca ceilalți și am zis că eu să aleg fete mai înalte, fiind Dragoș ceva mai înalt. Deci asta a fost, nu că am avut eu ceva, că mie mi-a plăcut foarte tare Iulia și vorbeam, dar asta a fost, deci n-am vrut să vă băgați cum ar veni peste doamna Emilia. Da, pentru că știam cât de mult îi plăcea doamnei Emilia. Dar de asta i-ați spus lui Dragoș că Iulia e puțin disproporționată, ca el să nu se uite deloc la Iulia? Nu, nu este adevărat. Asta am crezut la momentul respectiv. Deci asta e, acum asta e. Bun. Totuși Iulia nu înțelege un lucru. Zice că ea mă făcea cu ou și cu oțet. În descriere. Da. Unde știm? Ba că ești prea grasă, ba că ești prea slabă, după care dumneavoastră ați venit și... stați așa. Așa. După care dumneavoastră, într-un fel, înțeleg, îmi zice Iulia, că ați venit și... Da, o să vă explic. Ați întrebat-o dacă cumva ar vrea să facă un cuplu. Ba că ești prea grasă, nu era vorba despre mine. Nu, în general, despre fete. Era discriminat un pic și pe Liliana, da, în general deci, despre fete. Ceea ce aș vrea să spun și a se înțelege bine. Eu am vorbit cu Iulia într-un alt mod și am zis, după camera de confesiuni, după ceea ce s-a discutat acolo, eu am rămas așa că, deci nu credeam, eu știam că Iulia era cu doamna Emilia, deci eu nu vroiam să intru și când la dumneavoastră a ales-o și pe Iulia. Și eu atunci am încercat să vorbesc cu Iulia. M-ar veni să îmbunați și să-i zic situația. dacă ar fi de acord, dacă băiatul, dar nu i-am spus direct, pentru că nu se spunea direct. Și atunci atunci am discutat, deci nu dinainte, sau eu știu. Deci asta a fost situația. Totuși Iulia spune așa, că dumneavoastră ați vrut să o băgați pe Corina la înaintare. Eu nu vreau să supăr pe niciunul. Vă rog, nu vreau să vă supăr. Și dumneavoastră, doamna Ștefana, ați spus așa, probabil că s-a supărat Corina, zic eu. Iulia, tu ai înțeles că doamna Ștefana Eu am înțeles situația, da, și nu condamn pe nimeni. Am înțeles. Doamna Ștefana o prefera foarte mult pe Corina și eu consideram că se potrivesc foarte bine Dragoș cu Corina. Și așa a fost părerea dumneaei. Numai că m-a deranjat foarte puțin. Vineri, când a fost cu camera confesiunilor, a venit dumneaei la mine și mi-a dat oarecum impresia că Dragoș mă place și dumneaei mă place. Așa a fost impresia mea. Mi-a spus m-a întrebat dacă aș fi de acord să fac un cuplu cu Dragoș și am spus că da, de ce nu, să ne cunoaștem. Și am rămas un pic mirată când am auzit ce au vorbit acolo. Atâta tot, da. Deci pentru tine șocul a fost că una ți-a dat de înțeles doamna Ștefana și alta ai auzit în material. Era foarte apropiată de mine doamna Ștefana. Vorbeam cu dumneaei, mă ajuta, mă sfătuia și altfel mi-a lăsat impresia că are părere despre mine când i-a povestit lui Dragoș despre mine. Doamna Emilia, poate tacit, așa, v-ați înțeles fiecare mamă, cam pe cine să propuneți băieților, ca să nu interveniți una peste alta
și de aici doamna Ștefana a înțeles că pentru dumneavoastră este Iulia și nu intervine, o să vă rog să vă gândiți la răspuns, că am văzut că tot dădeați din cap, dar după publicitate. Mireasă pentru film. Haideți să revenim la discuție. Rămăsesem la doamna Emilia. Doamna Emilia, doamna Ștefana spune că în niciun caz nu s-a gândit la Iulia să o recomande fiului dumneaei pentru că știa că e pentru fiul dumneavoastră. V-ați vorbit așa într-un fel, uite mamelor cum facem, să nu ne dăm una peste alta. Eu o aleg pe cutare, tu o alegi pe cutare, ca să nu apară discuții, să ne certăm. Nu, doamna Mirela, nu. Asta a fost opțiunea mea de când au intrat fetele în casă. Și am așa, băiatul. Am spus, am specificat și pe material treaba asta, că de Iulia mi-a plăcut de la început. Acum, fiecare interpretează cum vrea. Trebuia să se supere și doamna Luminița să-i spună lui Alin că Cosmin o ales-o pe Andreea în gală. Dar nu cum vine treaba asta? Păi nu, dar zic, trebuia să-i spun, nu de supărare, am zis că trebuia să-i spun atunci. Vă place de... Păi, sau Iulia o sta lângă mine, eu am și spus că lui Iulia s-o apropia mai mult de bunica, nu de mine. Eu am stat cu toate fetele la un loc, nu numai cu Iulia. Tu m-a spus că Iulia s-o apropia mai mult de mine. Nu cred că s-o apropia mai mult de mine. Ei, că am avut discuții, am avut ca orice mamă. Eu nu văd ceva rău încă stai la discuții cu fetele sau așa și fiecare te întreabă de băiat sau așa, nu? Nu, deci, nu știu, cred că... Doamna Ștefana, sunteți cumva la mijloc dumneavoastră. Da, dar eu n-ați vrut să faceți rău nici doamnei Emilia, n-ați vrut să faceți rău nici Iuliei și ați vrut să-i recomandați băiatului fata care v-a plăcut dumneavoastră. Deci eu nu am vrut să o recomand pe Iulia pentru că o auzeam pe doamna Emilia foarte încântată de Iulia. Da. Și așa am zis, de asta a fost. Și atunci am zis, de ce să mă va peste doamna Emilia? Păi că la băiat îi place, am ceva, păi poate avea de unde alege. Dar eu nu am știut că lui Dragoș îi plăcea de Iulia, că eu nu aveam de dumneavoastră, din potrivă, ați vrut să nu o placă pe Iulia și să o placă pe Corina. Și s-a întâmplat neprevăzut. Știți că așa e viața. Eu nu e că nu vroiam, din anumite motive, să nu placă pe Iulia. Nu, pentru că n-am avut nimic ca să spună Iulia dacă eu am avut ceva cu ea sau i-am zis ceva sau m-am uitat vreodată urât la ea sau ceva, n-am avut nimic. Dar eu o vedeam, cum o auzeam pe ăsta cu Cosmin, deci eu nu știam că lui Dragoș îi plăcea de... Am înțeles, gata. Până la urmă ei aleg. În orice caz a fost ceva tevatură în jurul lui Dragoș, adică s-a creat un subiect așa, cu vreo 3-4 fete e implicat și Florentina e implicată, Iulia e implicată, Cornelia e implicată. Mai e cineva? Dați că mai aflăm cine știe. Haideți să citim câteva mesaje. Bună! Liliana! Vreau să intru în competiție pentru tine. Deoarece cred că suntem compatibili. După genericul tău de prezentare, cred că am face un cuplu frumos și foarte plăcut. Te pup dulce. Și abia aștept cu nerăbdare să intru în competiție pentru tine. Cu drag, Marian, de la casting MPFM, Lejereanu. Showman. Showman, omul divulg. Mulțumesc frumos. Marian, țin să precizez că a spus că el vrea o femeie deșteaptă și inteligentă în același timp. Deci, Liliana, simte-te flatată. Da, mă simt flatată. Să vină? Hai să vină, că noi e la poartă, nu știe ce să facă. Să intre sau să nu intre? Să intre, facem un show pentru împreună. Tine. Faceți showman? Da, facem un show împreună. Deci ai urmărit în emisiune la casting? Da, involuntar chiar l-am văzut. Și nu ți-a plăcut? Zic că nu ți-a produs să mete. Ai avea lângă el, Liliana, o viață fericită. Te-ar face tot timpul să râzi. Să nu mergem chiar atât de departe. Și te-ar, cum să zic, te-ar face avioane, ar face și rap și showman. Și mai ales că a fost animator în club. Și acum lucrează și ca ospătar și se câștigă bine. Mergem mai departe. Lori din Piatra Neamț ne scrie: fetelor, lăsați prietenia care nu există într-o competiție. Alegeți-vă băiatul potrivit și aveți grijă de cuplul vostru. Baftă Corina și Cristina, dar și Dragoș. Mulțumim. Lore
Fii puternică și spune în direct tot ce te deranjează. Doamna Luminița e o persoană dușmănoasă. Ferește-te de ea. Tu ai spus că ai auzit și doamna s-a simțit cu musca pe căciulă. Îmi place de Cornelia și să se uite la Cosmin mai atent. Iar Iulia să se întoarcă acasă, că nu l-a uitat pe fostul. Bună ziua! Aș vrea să intru în casă pentru Iulia. O ador foarte mult și cred că dacă aș veni eu, nu ar mai ieși afară. Semnat Adrian. Te pup! Paula din Pașcani. Andreea, ești favorita mea și tare mi-ar plăcea să te văd la brațul lui Alin. Cristina, știm că ți-e greu, dar trebuie să fii mai tare. Iulia, gândește-te bine, deoarece ar putea fi singura ta șansă la fericire. Mulțumesc. Am văzut, oare Adrian de mai devreme o fi Adrian? Da, s-ar putea. Credeți că Adrian de la noi din competiție. Acum e mai îndrăzneț după ce a ieșit din competiție? Dă mesaje și spune ce fată îi place? Iulia, ți-a plăcut de Adrian? De ce nu, da. Mi-a plăcut. Nu știm dacă e el. Eu m-aș arăta mulțumită dacă ar fi el în sensul că, într-adevăr, și-a găsit... are acea îndrăzneală care i-a lipsit la un moment dat în competiție, vis-a-vis de fete. Bun. Izabela din Târgoviște. Cristina e cea mai falsă. Andreea, te susțin și sper să faci cuplu cu Alin. Mulțumesc. Lorena este frumoasă, dar e un pic cam încrezută. Este o părere, nu este adevărat. Mulțumesc oricum. Bună ziua! Îmi place foarte mult de Cristina. Este cea mai frumoasă. Fetele sunt invidioase pe ea, dar să fie tare. Te susțin și mult noroc. Georgiana din Motru. Mulțumesc frumos! Și Elena din Bârlad scrie: bună ziua! Cornelia, tu ești falsă, nu Cristina. Iar tu, Liliana, vrei să pari ceea ce nu ești. Nu vă dați seama cum se vede în fața noastră? Ne cerem scuze atunci. Bun, acestea au fost alte câteva mesaje cu păreri diverse. Că, v-am mai spus, nimeni nu poate să ne placă cap-coadă și nu putem fi pe placul tuturor, dar iar ajungem. Doamna Ștefana, ați avut și dumneavoastră o săptămână plină. Și iarăși revenim la o discuție care tot pe Dragoș l-are în prim plan, pentru că s-a creat acea problemă. Ba e Florentina, ba acum e Cornelia, ba n-am încredere în Cornelia, că nu-mi inspiră încredere, ba îmi place Iulia, dar nu mai vrea Iulia, că dumneavoastră a descris-o nu știu cum. Deci, ați înțeles, e complicat. O ieși și din asta. Însă, cea care a rămas deranjată de afirmația lui Dragoș, cum că ea, Cornelia, nu inspiră încredere, este... A fost numai o părere atunci, necunoștința de cauză. Că haideți să vedem ce a avut de spus Cornelia în urma acelei afirmații în următorul material. Mireasă pentru fiul meu. O văd pe Cornelia că e veselă, doar că despre ea Dragoș a spus e frumoasă, dar are ceva de nu-mi inspiră încredere. Da. O să schimbe părerea, cu siguranță. Iar eu am fost revoltată, am înțeles că despre mine a spus chestia asta și am fost revoltată o zi întreagă, adică... Despre Cornelia, de care a zis Cornelia inițial că da, m-a văzut 5 minute, să... m-a văzut doar 5 minute, m-a etichetat, dar o să schimbe părerea, cu siguranță. Da. Și aștept scuzele. Nu știu să Dragoș, uite că Cornelia nu prea mi inspiră încredere. Cum poți zice chestia asta atât timp când nu cunoște persoana? Îi zici de Cornelia că vreau să cunosc. Cornelia e frumoasă și Cornelia, dar n-am încredere, mamă. Se pare așa, nu știu, nu are ceva de nu-mi inspiră încredere, nu știu. Lasă-mă, așteaptă tu să-l cunoști. Dar nu, deci din fața pică. Pentru că, știi ce, eu așa sunt, eu nu pot să-mi spun o părere atât din când nu cunosc un băiat. Da? Și dacă tu deja mă etichetezi, bravo ție. George a zis când eram în fața lui că din simplu motiv că e mai înaltă decât mine. Nici măcar și uite, dovadă, m-am pus lângă el, așteaptă și tu să-l cunoști. Nu mă mai interesează, sincer să fiu. Aoleu! Nu mă poți acuza că sunt falsă, că nici măcar nu mă cunoști.
Deci fata asta pe bune, deci știi cum îi tăiai din start. Falsă, nu inspiri încredere, nu că ești fals. Și ce înseamnă când o persoană nu-ți inspiră încredere? O persoană mie nu mi inspiră încredere, pentru mine e falsă, punct. Nu am încredere în ea. Dar fi trebuit, cred că ar fi fost mult mai bine să se abțină, nu? Tu nu crezi? Adică cum, vezi o persoană, vezi o persoană și o vezi, nici măcar nu îi auzi vocea și tu spui că nu-ți inspiră încredere? O persoană care nu-ți inspiră încredere pentru mine înseamnă că e falsă. Nu trebuie să iei de bună chestia Dar asta. trebuie să abțină, și anumite persoane trebuie să abțină. Dar trebuie să abțină, pentru că nu fac comentarii de gen. Poate nici el nu mi-a inspirat mie încredere, sau poate altul, sau poate altul, dar mă abțin. Mama zici, dacă vrea să ieșim, să mă cunoască mai bine, să vezi ce fac, să-mi ceară scuze în genunchi eventual. Cred că va realiza. Nu pune la suflet acum, când totul nu este chiar atât de important. Tu știi cine ești. Lumea ne vede de o săptămână jumate, Cornelia. O săptămână jumate, tu ai timp. Nu cred că cei de acasă rămân cu părerea lui Dragoș. Tu continuă să fii tu. Cred că ai observat astăzi din niște declarații că s-a văzut prima minciună. Care? Doamna Ștefana, când s-a întors la Florentina, a zis că nu i-a plăcut atitudinea ta. Ai auzit tu? Un material vorbe de la Dragoș? Că nu i-a plăcut atitudinea Florentinei? Nu mi-aduc aminte, sunt După ce i-a zis copiată. doamna Ștefana că a întrebat de Alen, nu știu ce, i-a zis să nu mai văd. Da. Deci a fost impulsionat, nu a fost alegerea lui. Și Florentina că e imatur, că nu știu ce, și eu am zis că da, mi s-a părut o alegere imatură pe care a luat-o el. Deci prima minciună s-a produs pe față. Tu lasă, băieții oricum întotdeauna spun versi uscate. Mireasă pentru fiul meu. Materialul ăsta are 2 tăișuri. Așa e, Cornelia? Tu ai început să plângi și acum pe timpul materialului? Nu. Sigur, amuzam, sigur. Te-ai amuzat? Da. Dar atunci ai părut destul de afectată de ce a spus George. Da. Dar e ciudat că nici tu nu-l cunoști și totuși te afectează. George am zis? Mă pomenește. Ai fost destul de afectată de ce a spus Dragoș, deși nici tu nu-l cunoști pe el. Totuși plângi destul de mult, având în vedere că un necunoscut spune că n-are încredere în tine. Nu suport cuvântul. Nu suport. Neîncredere? Da. De ce? Ți s-a mai spus? E un cuvânt mare, să zicem. Nu mă cunoaște, nu ar fi trebuit să-și dea cu părerea, dar mi-a trecut. Hai să luăm lucrurile dintr-un început. Tu spuneai așa, m-am văzut doar 5 minute, m-a etichetat, dar o să-și schimbe părerea și aștept scuzele. Ai început la fel de vehement și chiar ai spus că dacă ar vrea să ieșim, ar trebui să-și ceară scuze în genunchi. Eram puțin ironică, glumeam, nu în genunchi, dar să-și ceară scuze. Știți ce e ciudat, doamna Ștefana? Da. Că Dragoș a spus ce a spus Florentinei, Florentina a spus, eu nu mai ies, eu cu el nu mai ies. Iar acum, Cornelia, după ce a auzit ce a spus Dragoș, spune în genunchi dacă vrea să mai ies. Cum are Dragoș efectul ăsta asupra fetelor? De devin așa de vehemente și spun, eu să nu-l mai văd. Deci el întâi ne-a spus să nu ne mai vadă. Cum? El întâi a spus că nu mai vrea să ne vadă. Să te vadă. Cornelia n-a spus că nu vrea să o mai vadă, ci că nu îi inspiră încredere. În ceea ce m-a privit pe mine, el a fost primul care a spus că nu vrea să mă mai vadă. Nu este adevărat. A spus că nu vrea să mai vadă după discuția care am avut-o eu în camera băieților. Deci a se vedea înregistrările. Bun, stați că ajungem și acolo, că a spus Liliana mai multe. Deci atunci când eu i-am spus ceea ce am spus și poate că nu am înțeles eu bine sau mă rog, deci, dar ceea ce am spus eu, nu numai ceea ce am spus, el atunci a zis că nu mai vrea să mai vadă, dar eu nu i-am spus din scenă, deci când am venit la Florentina, nu i-am spus chiar cum a zis, am îndulcit puțin, știți, ca să nu... Lilianei se pare nu că ați îndulcit puțin, ci că ați prezentat situația astfel încât Dragoș să înțeleagă că Florentinei nu prea i-a plăcut de el și atunci el a zis, atunci nu mai vreau nici eu să o văd. Florentina, nu asta ai vrut să... Liliana, ce Dumnezeu am, iertați-mă. Liliana, nu asta ai vrut să spui? Da, Adică ai spus pe scurt că doamna Ștefana a mințit.
Da, vis-a-vis de minciună, eram eu informată sau nu am fost atentă la toate materialele atât cât ar fi trebuit. Mi s-a părut că doamna Ștefana ar fi mințit, dar pe parcurs m-am informat mai bine și am realizat că nu a avut loc nicio declarație. Da, ți se pare că doamna Ștefana l-a manipulat? Spune că eu mint. Deci cu foarte mare ușurință, Lili spune că eu mint. Nu am ceea spus ce eu n-am ușurință, făcut-o pentru nimeni de aici. Deci nu am făcut mincinoasă absolut. Să spună dacă eu am făcut vreo fată sau vreo mamă că minte. Țin să amintesc doamnei Ștefana că mi-am cerut scuze după ce am realizat că am greșit. Mi-am cerut scuze. Da, da. Și nu am ajuns la concluzia greșită foarte simplu. Am analizat materialele difuzate în direct, dar n-am fost atentă la ceva mai esențial. Deci, și mi-am cerut scuze. Da. Eu o susțin pe Liliana și sunt de acord că doamna Ștefana a spus lucruri care, așa cum a vrut dânsa, nu așa cum i-au fost transmise. Liliana, iartă-mă, să clarificăm. Liliana zice că doamna Ștefana n-a mințit, că a tras ea o concluzie greșită. Da, dar tu te referi la faptul că doamna Ștefana l-ar fi manipulat pe Dragoș? Impulsionat. Da, i-ar fi influențat decizia. Așa crezi, Liliana? Da, așa cred și acum. Florentina? Eu sunt sigură, pentru că eu i-am transmis doamnei Ștefana un mesaj pentru Dragoș, iar dânsa i-a spus alte lucruri, exact cum a adevărate, vrut dânsa. de fapt adevărate, da? Exact false, exact greșite. Dumneavoastră a spus, Spune da, am imediat. uitat să-i spun cum trebuie, am spus doar ce am văzut eu. Da, dragă, se spune totul, nu e nicio problemă. Da. Stați puțin, voi credeți că direct sau indirect, voit sau nevoit, doamna Ștefana îl influențează pe Dragoș în deciziile pe care le ia vis-a-vis de fete? Nu știu dacă în mod general. Dar aici? Aici, în ceea ce o privește pe Florentina, discuțiile care au avut loc între doamna Ștefana și Dragoș, eu credeam la momentul respectiv că a vrut să-l influențeze. Și am și spus-o. Florentina, o să te rog să-mi spui după publicitate ce anume a omis doamna Ștefana să-i spună lui Dragoș, lucru care ar fi putut să-i dea un alt răspuns. Imediat. Florentina, hai să elucidăm misterul ăsta pe care văd că voi două, Liliana și Florentina, îl aduceți în discuție. Și anume, ce s-a pierdut pe drum de la mesajul pe care voi l-ați transmis prin doamna Ștefana până la receptor, până la Dragoș. De la emițător la receptor. Ce s-a pierdut? Nu cred că ne privește pe amândouă. Nu, că Liliana doar Liliana a sesizat lucrul ăsta și tu ai confirmat. Înainte să intre doamna Ștefana în camera de confesiuni, eu i-am explicat cum l-am descris eu pe Alin. Mi-a spus că într-adevăr a înțeles de la mine, doar că înainte și făcuse o părere greșită. De a merge la băieți. De a merge la băieți. Și se duce la Dragoș și spune, am auzit din material că nu știam, că Florentina îi place de tine, dar știi, s-a interesat de urechile lui Alin. Și zice Dragoș, să nu mai văd, să-și ia gândul, ceva de gen. Deci în loc să îi transmită mesajul pe care eu i l-am spus. Și care era pe scurt. Și care era într-adevăr adevărat, că eu doar îl analizam pe Alin când a coborât scările și nu m-am interesat de el, doamna Ștefana a avut grijă ca să-i spună lui Dragoș exact ce nu trebuia. Crezi că a făcut-o intenționat? Eu așa cred. Adică, mai pe scurt, crezi că doamna Ștefana nu te place pentru fiul ei? Da. Nu a vrut ca Dragoș să iese cu mine sau să facem un cuplu, dacă s-ar putea. Nu este adevărat. Deci se va vedea pe parcursul concursului, atâta timp cât vom fi, că eu, indiferent, deci pe oricare fată vroia și inclusiv deci pe Florentina, eu nu am nimica cu ea și mi-a plăcut, de asta, deci am vorbit, s-a schimbat relația dintre noi de când a ales-o Dragoș, dar eu nu am considerat că Dragoș se va supăra atât de tare încât cum am ajuns, asta i-am spus. Deci eu nu am crezut că el va fi capabil ca să zică că nu mai vreau să mai văd sau ceva, că s-a văzut eu indiferent. Deci imediat cum am ajuns. Și acum să revin, dacă mi se dă voie. Ascult. Deci în seara, în ziua galei, seara, am ieșit afară împreună cu alte tinere de aici, da? Și întâmplător am auzit discuția, deci Florentina
se va putea vedea pe material, dar nu știu în ce context și cum. Nu am fost atentă, dar asta mi-a sărit. Că a zis că se duce la, zice, mă duc la doamna Luminița să o întreb cum are Alin urechile și nu știu mai ce a zis. Mie mi s-a părut puțin mă deranja, să zic, cu toate că după aceea s-a zis că normal că nu trebuia, că era o primă întâlnire și că eu nu trebuia să reacționez în felul acesta. Bine, eu n-am reacționat, n-am întrebat-o nimic, nu i-am zis nimic. Am mers în dormitor, n-am mai văzut-o să mai vină, dar în orice caz. Deci puțin, așa, m-am simțit stânjenită, să zic. Nu știu, poate am greșit, poate nu trebuia. Ați simțit că Florentina nu s-a oprit doar la Dragoș și că ar vrea să mai cunoască și alți băieți. Asta ați înțeles dumneavoastră. Am simțit că ea... poate că l-ar fi plăcut mai mult pe Alin. Am simțit eu atunci, din moment ce o interesat de mult. Aș fi vrut poate să vină să mă fi întrebat pe mine ceva despre Dragoș. Ce urechi are Dragoș? Era chiar în ziua aceea. Deci, nu te interesezi și de ceilalți. Nu zice nimeni că e ceva aprins în cuie și trebuia de Dragoș, nu știu ce să facă. Dar așa am simțit atunci. Asta este. Poți spune ceva? Asta. Te ascult, Cornelia. Cred că o judecăm prea aspru pe doamna Ștefana. Până la urmă, dacă eu aș venit aici cu fiul meu, aș fi fost cu ochii și urechile în toate direcțiile, pentru că până la urmă vreau să aleg pentru fiul meu ce e mai bun și care fată ar fi ok pentru fiul meu. Că doamna Ștefana a spus ce a auzit, nu este problema dumneaei. Nu știu ce să zic. N-a întrebat de altceva. Poate doamna Ștefana a crezut altceva, nu știu ce să zic. Asta am crezut eu. Acum e părerea mea, deci ce să-mi fac? Dar nu pe mine. Eu zic cu Florentina să lămuriți, că ea săracă a înțeles că dumneavoastră nu o să nu o vedeți. Nu este adevărat. Am lămurit. Doamna Ștefana mi-a spus că ea a înțeles exact deci eu am înțeles că a zis că vrea să vadă. Dar nu a transmis așa cum deci Florentina mi-a zis că ea auzise când se vorbise despre Alin și a fost și ea curioasă. Deci așa mi-a zis că a fost numai curioasă să vadă cum arată. Și eu m-am dus și am spus după aceea lui Dragoș, Dragoș, numai curioasă a fost. Dar el ce impact a avut când eu i-am spus, nu știu. Dar, Florentina, ca să vedeți că a fost deranjată de faptul că dumneavoastră n-ați transmis ce trebuie, a mai făcut o încercare și a transmis mesajul pe care vrea să-l transmită prin Cornelia. Nu i-ai spus tu să-i spună lui Virgil și Virgil să-i spună lui Dragoș nu știu ce? Asta era după întâlnire și am vrut să-i transmit că mi-a făcut plăcere întâlnirea și i-ai spus și tu fix Cornelie. Să-i zică lui Dragoș, dar nu este nicio care problemă. Cornelia este, cum să zic, fata aleasă de Dragoș. Mamă, deci ce dar nu era nicio problemă. Ai ca idee, ai înțeles? Deci Dragoș zice, eu vreau pe Florentina, după care ce nu mai vreau Florentina, vreau pe Cornelia. După care Florentina zice, Cornelia, zi tu lui Dragoș, că dacă i-a plăcut de mine, nu zic că a este fost nicio ok. problemă. Transmiterea mesajelor s-a transmis indiferent de alegeri și de toate cele. Acum, ce ne mai puțin de la doamna Ștefana. Ce ne facem cu Cornelia? Pentru că acum Cornelia a plâns că Dragoș nu prea are încredere în ea. Și săraca a zis să nu mai văd. Și ea. Cu cine iese acum Dragoș, doamna Ștefana? Eu am fost nervoasă și am spus niște chestii la nervi. Da, acum ți-a trecut. Mi-a trecut. Ești cu Dragoș dacă e? Bineînțeles. Dragoș a luat decizii. Florentina, și tu vrei să ieși cu Dragoș acum dacă am ieșit, doamna Mirela, și m-am lămurit acum foarte bine. Deci pe mine să mă dați la o parte din că m-am lămurit, mi-a ajuns până peste cap. Așa a sunat. Ca de mere ca de mere pădurețe. Deci nu mai știi cum să o dai. De unde era Dragoș și era răsfățatul fetelor? Ce a ajuns acum doamna Ștefana? Că fetricică să nu mai văd, în genunchi să vină în fața mea. Și alte femei vorba aia. Uite, măritate, trimit mesaje călvoriele. Ce facem cu Dragoș? Nu-i problemă. Nu-i problemă? Singur nu rămâne, liniștită să stați că ia uite ce aici. Doamna Mirela, deci eu nu am vrut și nu vreau să se înțelege că Florentina crede că eu nu sunt de acord. Deci nu am avut nimic, nu știu de ce. Eu m-am lămurit, ar trebui să crede ea că eu dăm nu am ocazia altor persoane să fie interesate de Dragoș. Aoleu, la cum vorbești tu acum? Da, doamna Mirela, deci chiar nu am niciun fel. Da, m-am arătat entuziasmată și că mi-a plăcut Dragoș, dar mi-a făcut o altă părere după ce am discutat cu el, după ce am primit mesajul de la el. I-a pus deja etichetă. Cine vrea să fie interesat, eu v-am spus părerea mea, luați-l. Haideți că deja nu facem decât să creăm starea de emoție și de așteptare pentru finala, gala
finala săptămânală de mâine, de la ora 14, care tocmai despre asta vine să vorbească. Care sunt impresiile fetelor după întâlnire? Deci rămâneți cu noi. La revedere! Mireasă pentru fiul meu. Descoperă începutul primelor povești de dragoste. La finala săptămânii, mâine de la ora 14.